Regăsiri. Versuri Laura Andrada Core. Lectura și muzica Dan Lucian Corb. Tot ce-mi doresc acum e în noapte să fiu un nufăr fin pe ape din cer luminate. Ziua, o altă suavă floare sub raze de soare, răspândind culoare, arome și încântare. Și apoi mi-aș dori să devin un cristalin izvor cu ape pure, încete, ce se scurg ușor. Printre inimile ce bat încărcate de dor, să trezesc sentimente și să iau pulsul lor. Vreau să îmbrac mantia din frezii și narcise, să descui poarta ferecată a dorințelor promise, provocând vremii o schimbare de stare, când pe ramuri cresc muguri de visare. Fluturii mei colorați, purtați de vânturi, să-ți arate calea printre drepte rânduri, zburând peste întinderi de câmpii de vers, în căutări prelungi de sens prin univers. Să te învăț să noți în marea de emoții, când inima pulsează de focul și magia vieții, prin ochii strălucind de pasiuni de jar, ce te însoțesc pe drumul de călător hoinar. Să cutreier prin pădurea gândurilor tale, ce mărgine stecute a existenței cale, în nopți trezite de trăiri fără hotar, să depănăm în taină povestiri de felinar. Să-ți sărut pielea udă de roa dimineții, la chemările transmise de sunetul tristeții, învăluite de glasul cu șoapte îmbrăcate, în fraze cu balsamul pentru răni nevindecate. Cu pulbere de dragoste să acopăr orgolii, să-ți desenez fericirea pe albul clar al colii, șoptindu-ți delicat adevăruri în față, topindu-ți ale minții flori târzii de gheață. Să te înconjor cu corpul de sirenă adorat și părul unduind precum un râu învolburat, în amurgul zorilor cu aromă de cafea, sorbită de pe buze, cu atingeri de catifea. Și dulce să-ți răspund la ale trupului chemări, în clipe suspendate de nepuse întrebări, când frunzele ne cântă și conjugă amintiri, să împărtășim esența profundelor iubiri. Cicu. Lectura Sofia Antimir. Muzica DLC. Plouă necontenit, dar plouă cu lacrimi. Mângâierea trece pe aripi de vânt. Au rămas în urmă doar durere și patim și ochii-mi triști care privesc plângând. În jurul meu e doar tăcere și pustiu și ploaia rece care mângâie fața. Plâng, dar mă opresc într-un târziu și mă întreb, de ce-i așa de crudă viața? Aș vrea să fiu o lacrimă de ploaie, să spăl durerea toată de acest pământ. Să fiu o rază caldă sau o mică văpaie, să încălzesc doar sufletele care plâng. Plouă, iar din stropi se naște o poezie cu versuri frânte, fără pic de rimă, ce cad atât de lin pe fila albă de hârtie, dar poemul născut de tristețe suspină.
strobii se opresc și sufletul tresare, și din nou mi-apare în gând speranța. Scriu doar în minte poemul ce doare, în timp ce lacrimi grele îmi inundă fața. Mă rog mereu, dar nimeni nu mă ascultă, nimeni nu mai plânge alături de mine. Aș zbura spre înalt, dar aripa mi-i frântă, doar ploaia-mi șoptește, nu plânge, va fi bine. Durerea unei mame. Versuri Didina Dumitrașcu. Lectura și muzica Dan Lucian Corb. Nu mai plânge, suflete, hai, cântă. Dorul nimeni nu mi-l stinge. Inimioara mi se frânge că este prea mult rănită. Doar o lacrimă se mai prelinge peste o cruce înverzită, nici de cum nu-i părăsită, este efectul părâului ce acum a încetat a curge. Doi îngeri au zburat într-o lume nesfârșită și ale căror aripi n-am putut a le atinge. Atunci cerul a început a plânge și un nor mi-a dăruit o grindină ciobită. O mamă îndurerată strigă cerului ajunge, iar o pasăre din zbor pe cap mă sărută. Din cer aud un cântec de alăută și în fața mea un râu frumos mai curge. Durerea unei mame de nimeni nu-i oprită, doar ea rugându-se parțial și-o învinge, pentru că sufletul ei mereu plânge. Nu mai plânge, suflete, hai, cântă. Noi prin ploi. Versuri Daniel Ganță. Lectura Sofia Antimir. Muzica DLC. Călimara, s-o deschizi și condeiul să-ți scrie, chiar de-i ploaie ornămeți, trebuie doar foioșie. Cum făceau și ai noștri poieți, ce scriau la fel ca noi, zi de zi lipiți de foi, ne scriau și despre ploi. După nor vine și soare, după soare iar furtună, viața nu știe să aștepte, știm bine, cu
cu noi e dură. Ar fi bine și firesc viața să ne fie soare, dar un suflet omenesc stă și scrie chiar și în ploaie. Și de zahăr de-am fi, ploaia nu ne va topi. Se dezvelește cerul tot mai des, sub raze blânde, freamătă culori. Cuprinsul s-a gătit în strai ales și seamănă în priviri surâs de flori. Ne cheamă primăvara în al său rai, să huinărim iar cu dezinvoltură, când soarele al cerului blând crai ne alintă trupul cu a lui căldură. Amfitrioană cu purtare aleasă ne însăsește pașii, rând pe rând, și în casa ei, când ne simțim acasă, ea ne pătrunde în suflet și în gând, cu spirit jovial ne îmbrățișează, când ne străbate al dragostei meleag, spre porți de inimi, drumul ne le scurtează și aprinde apoi privirile de drag, că, an de an, își scutură mălinul cu oportunități în zodiac și ne încununează în drum destinul cu flori de măr, bujori și liliac. Ea vrea ca să existe pe deplin, ca magic, dar care însuflețește și zarea cu albastru cer semin și inima persoanei ce iubește.